morții tăi, du-te morții tăi acasă și învață să conduci, omule! Marș, du-te dracu în mașină! În garsoniera Pro FM. Bună seara, bine v-am găsit. Doamne ajută că a venit vinerea mare când avem... Vă prezint și eu o fază din Bucșinescu, că am văzut vă placa este comentate. Am făcut stație aici, după care mă pun frumos în mișcare și la intersecția asta nu mă bag chiar în spatele ultimei mașini, dar las o leacă de distanță, vreo 2-3 mașini, că trebuie să fie câte un șofer, 2-3, mă rog, care urmează să fac stânga, da? Și să nu blochez intersecția și le las și o leacă de vizibilitate. Și evident că trebuie să apară un șofer care urmează să facă stânga și are probleme cu asigurarea el. Da? Buf, până brusc. De ce? Trebuie să dai prioritate. O da prioritate și acum trebuie să-mi reproșeze, da? Că din cauza mea că cu tancul n-are el vizibilitate, domne. Să treacă. El vrea să treacă din prima. Uite, șoferul ăsta, cu bun simț, frumos, elegant, mă lasă. Ce pula mea ai? Ce pula mea ai? Ce ai? Ce ai de ambalezi în halul ăsta? Uite-te în pula mea că de-aia ai oglin. Uite la telefon. Stai așa, de ce să mori că tu trebuie? Te-am în pula mea că nu te lovesc. Păi ce cauți între mașini, bro, că mergem? Poți să mergi doar când se stă pe loc. Păi și unde stăteai tu, prietene? Păi eram în drum, tocmai. Mergeam. Tu-s morți, mă.